Lui. Vă spun că toată neprihănirea Lui se uită. În această seară, chiar dacă ai căzut, este cineva, un samaritean. Aleluia! Și spuneam un viitor pentru viața ta. Am un viitor pentru tine. Aleluia! Mărit să fie numele Domnului. Și binecuvântat să fie numele Lui Iisus. Iosua spune cuvântul lui Dumnezeu. Aș dori, frații, să pregătești o cântare. Și în timpul cântării aș dori ca Duhul lui Dumnezeu să cerceteze inima. Spune cuvântul lui Dumnezeu așa, că Iosua, când a văzut că este căpetenia ostirii Domnului, spune cuvântul lui Dumnezeu că s-a aruncat cu fața la pământ. S-a pus în genunchi înaintea căpetenei oștirilor și a zis: ce zice Domnul meu? Robului meu se comena Dosalopria. Și căpetenia oștirii Domnului spune: acum am venit. Și Iosua cade cu fața la pământ. Și spune așa, Dumnezeu spune așa: Iosua, Emanuel, locul pe care îl calci, ce glorios este Iisus, este un loc sfânt, descalță-te. Și spune că Iosua s-a descălțat. Și-a făcut ceea ce l-a din Domnul în această seară. Ce minunat este Iisus în adunare. Te cheamă Domnul la el. Nu-i nimeni acasă. În această seară. Se cumina Dosalopria. Nu-i nimeni acasă. Aleluia. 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 Nu-i nimeni acasă. Aleluia. Este Domnul prezent în adunare. Nu-i nimeni acasă. Este Domnul în adunare. Emanuel, aleluia! Ce frumos este Iisus! Emanuel, cât de bun este Iisus! Nu-i nimeni acasă! Tânărule, tu care ai spus că viața ta nu mai are loc! Tu care ai vrut să-ți iei viața! Vreau să spun că în această seară Hristos Domnul spune: ai valoare! Ai preț! Nu-i nimeni acasă! Te cheamă Domnul la el! Nu-i nimeni acasă! Aleluia! Nu-i nimeni acasă! Aleluia! Emanuel, nu-i nimeni acasă! Aleluia! Aleluia! N-ai vrea să vii la el. N-ai vrea să faci așa cum a făcut omul lui Dumnezeu Iosua. Să te descalți de curvie, să te descalți de minciună, să te descalți de eul tău și să-ți dai viața înaintea lui. Binecuvântat să fie numele lui Iisus. Și apoi Dumnezeu pregătește o haină nouă, o încălțăminte nouă. Vino Dosalopria de veto. Vine tu de lume în această seară. Te cheamă Domnul la el. Aleluia! Emanuel, aleluia! Ce glorios este Iisus! Pero Dosalopria! Emanuel, pentru că se dă o mare luptă. Emanuel, diavolul încă vrea să ce minunat este Iisus! Dar Hristos spune iertare. Hristos spune dezlegare. Și come la Dosalopria. Aleluia! Nu-i nimeni acasă. Vino la Iisus. Vino la Iisus. Nu-i nimeni acasă. Aleluia! Este prezent Domnul în adunare. Nu-i nimeni acasă. N-ai vrea să fii la El. N-ai vrea să fii un om liber. Nu-i N-ai vrea să slujești pe Dumnezeu din toată inima ta. Mărit să fie numele lui Iisus. Nu-i nimeni acasă. Te iubește Domnul. Tu tânără, tu care ești la El. Bătrân, te cheamă Domnul. Vino cu povara ta, cu negatul. Nu-i nimeni acasă. Dumnezeu din cer poate să lucreze. Nu-i nimeni acasă. Aleluia! Aleluia! Nu-i nimeni acasă.
Iisus te iubește. Securile mele salobre. Menodul salobria de valtul Sagabar. Nu-i nimeni acasă. Rugați-vă pentru că Domnul mi-a spus toată sufletul la mântuire. Nu-i nimeni acasă. Se come nado salobre. Valadio de chemenodo. Ție, tânărule, îți vorbește Domnul. Să vin înaintea Domnului și să te recunosc. Și Dumnezeu pregătește un viitor pentru tine. Ajunge cât ai trăit, Domnule, în păcat și în dezvârâu. Te cheamă Domnul la o viață nouă. Menodo salobre. Valadio de chemenodo. Aleluia. Spune că nevasta lui Potifa o tras de haina lui Iosif. Dar Iosif a făcut un lucru. Mărit să fie numele Domnului. Ajută-mi, Dumnezeu. Și-o da haina jos. Și-o lăsat în casa lui Potifa. Nu-i vrea ca haina de care diavolul ți-o pătat. Lasă-o seara aceasta la Hristos Domnul. Aleluia! Vino cu păcatul tău. Vino la Iisus Hristos Domnul. S-a comenat-o salobria. Manat-o salobria. Aleluia! Ilie nu înseamnă altceva decât că este Dumnezeu. Este Dumnezeu în această seară. Care ți-a dat pe Fiul Său ca tu să fii iertat și eliberat. Aleluia! Dacă sunt oameni căzuți, să vină înaintea Domnului să-ți rânduiască. Hristos te iartă! Hristos te spală în această seară! Vino la El! Noi ca slujitori ne facem datoria. Noi vom pleca din locul acesta. Îți pare rău. Decât doar ne vom ruga pentru tine. Să nu spui niciodată. Aleluia. Sunt uitat. Domnul mai fac o strigare. Tinerule, te iubește Domnul. Vino la Iisus. Aleluia. Aleluia. Manat-o salobria. Dacă este cineva care vrea să ne rugăm pentru inima lui, pentru că inima lui este împovorată, întristată, n-ai vrea să vii în această seară să te recunoști și Manat-o salobria. Este Domnul prezent în noi. Se comandă salobria. Aleluia. Aleluia! Aleluia! Iisus Hristos e acela. Aleluia! Aleluia! Vino la Iisus, Domnule! Oricare fii tu! Iisus îți dea binele! Iisus îți dea viața, iertarea! Să dați inima spui niciodată! Mai sunt tineri aici! Sunt uitat! Mai sunt tineri care cheamă Domnul la El. Domnul spre tine îl privește. Ilie nu înseamnă altceva decât că este Dumnezeu. Aleluia! Este Dumnezeu pentru prietena ta care spui că nu te iubește. Îi poate sensibiliza Dumnezeu inești și spune că este Dumnezeu pentru ea. Să nu se cuvine salobrie. Aleluia! Este Domnul prezent în adunare. Vino omul care vine. Vino omul care vine la Iisus. Ena manat-o salobrie. Aleluia! Eu mă voi opri. Dar două suflete au înțeles chemarea Domnului. Au înțeles că primesc iertare. Că primesc eliberare. Că primesc binecuvântarea. Nu refuza, tânărule. Bătrânule, te cheamă Domnul la el. Poate te rușine. Și spui, mă vor vedea frații ce vor zice pentru mine. Dar Dumnezeu vede inima ta stropită. Dumnezeu vede că n-ai
Că n-ai liniște. Vrea Domnul să dea pacea Lui în această seară, omule. Vino la Iisus. Vino la Iisus. Simt că mai cheamă Domnul și mă lucra la inima tineretului. Aleluia! Aleluia! Vino, omule, la Iisus și dă viața mea. Avea în tine. Eu mă voi opri. Eu mi-am făcut datoria ca omul lui Dumnezeu. Știu că Iisus te-a chemat. Dar vreau să spun că ziua de mâine nu este a mea, ci este a Domnului. Vino la Iisus. Pentru că Iisus te iubește. Să nu spui niciodată să te Aleluia! Domnul spre tine. Aleluia! Aleluia! Strigă pocăință, Domnul la tinință! Strigă sfințenia! Aleluia! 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 Să nu spui niciodată sunt uitat. Mărire ție, Doamne! Îți mulțumesc, Doamne, Domnul spre tine. inima tineretului și Doamne, întorsul spre tine, Doamne! când urlă vărul. Aleluia! Și ea iubesc. Aleluia! Aleluia! Se comenado salvia. El te izbăvește. Relodo salvia de camanado. Je camanado salvia. Mă uit la tineretul acesta. Iisus l-a chemat. Iisus îl iubește, dar vreau să spun că te iubește și pe tine, Domnul. Îți vrea viața, îți vrea binele. Alege, omule, în această seară și mă rog ca focul Duhului lui Dumnezeu să aprindă un foc în care să te ghidezi în această seară. Sunt îndemnat de Duhul lui Dumnezeu, lasă mai încet un pic. Cântă, dar lasă mai încet. Dumnezeu care vede inima tatălui și a mamei. Aleluia! Tu care ți-ai jignit copilul și l-ai supărat. Vreau să spun în această seară, este Dumnezeu. Aleluia! Inima ta care te doare. Inima ta care plânge că ți-ai supărat copilul. Mai este. Și ai spus că nu ești un tată bun și o mamă bună. Vreau să spun că Ilie nu înseamnă altceva decât că este Aleluia! Aleluia! în această seară. Hristos Domnul te cheamă la El cu inima ta frântă. Vino la El și Hristos Domnul să te binecuvinteze. Aș dori Întreabă, control. să întrebăm pe această tânără, nu o cunosc. Și a fost foarte bine că n-am fost niciodată la voi decât doar pentru prima dată. Am făcut am simțit cu voi și voi ați simțit prezența lui Dumnezeu. Pentru ce ai venit? Pentru să mă predau lui Dumnezeu. Aleluia! Mărire numele lui Tău, Doamne. Nu s-o preda niciodată. Măriți să fie numele lui Iisus. Îmi spui, te rog, câți ani ai? 28. 28. Măriți să fie numele Domnului. I-a înțeles ca Maria. Aleluia! Că i-au spus din seara aceasta, Doamne, nu vreau să plec fără Tine. Ea credea că este grădinarul și l-a întrebat, Domnule, spune-mi unde l-ai pus pe Domnul meu, să mă duc, să-l caut și să-l iau. În această seară au zis că vrea să-ți predea viața în mâna Domnului la doar 28 de ani. Vreau să spun că de azi înainte numele tău este scris în cartea vieții. Dar dacă vei rămâne în ascultare și în supunere, vei fi binecuvântat de Dumnezeu. Îmi spui, te rog, cum te cheamă? Cum? Să ieși, da. Domnul Iisus să te binecuvinteze. Să vină aici sus, că acolo e loc să marfă. Haideți aici în față. Așa, să se roage pentru ea și rog, frații, numele Domnului să-i facă ungerea. Pentru că Dumnezeu în această seară face eliberare. Aleluia! Rog ca Dumnezeu să lucreze El. Vino mai în față. Îmi spui, te rog, cum te cheamă? Andrei. Ca numele celor care erau ucenicii Domnului.
Din el vrea să facă Domnul un Andrei. Mărit să fie numele Lui. Spui Andrei pentru ce? Fără Domnul și fără Domnul și Te rog, merge, dar fii binecuvântat. Frații se vor ruga pentru tine. Și de fiul Andrei, de-a Domnului care vede stă din cheia lui. Stai aici, te rog. Orice încercare a venit peste ea, Spui, te rog, cum te cheamă. 16. Doar 16 ani. L-a simțit în vocea lui Dumnezeu, a simțit că îl cheamă Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului. Și ce faci, Andrei? Andrei, Ionuț, cu viața ta, vrei să-ți dai inima în mâna Domnului? Am înțeles că vrea să predea viața în mâna lui. Am înțeles că viața lui este în mâna lui. Mărit să fie numele Domnului. Stai, te rog aici. Și frații se vor ruga pentru tine. Spui, te rog, pentru ce? Florin, vreau să spun și sunt înștiințat de Duhul lui Dumnezeu. Să spun așa, se comenat-o salomia de cameră. De putere, Domnule. Viața ta care a fost o viață în care noi am fost după voia lui Dumnezeu și ai primit multe lovituri din partea prietenilor tăi. Îți spune Domnul în această seară că El vrea să vină și să fie prietenul tău. Aleluia. Prietenul acesta nu te va înșela, ci El te va binecuvânta. Mărit să fie numele Lui Iisus. Și Domnul vrea să facă lucruri mari cu ființa ta. Rămâi la îndemâna lui Dumnezeu. Ascultă-mă ce zice Domnul. Dacă nu vei rămânea și nu vei înțelege vocea lui Dumnezeu, vrăjmașul se luptă cu furie până acolo să-ți ia firul vieții. Dar înțelege că viața, zice Domnul, este în mâna mea. Eu pot să dau viață. Chiar dacă vrăjmașul s-a luptat să scurme viața ta, eu n-am lăsat, zice Domnul, pentru că tu ai valoare. Aleluia! Aleluia! Fii binecuvântat de Domnul. Nu mai vă rugați până nu voi întreba pe toți. La urmă! Ce nume minunat! Toate sunt din Biblie aproape. Daniel era omul lui Dumnezeu care a spus înaintea Domnului: Doamne, nouă ni se cade să nu se umple fața de rușine, că noi am păcătuit și părinții noștri. A simțit în această seară Daniel că îl cheamă Domnul pe noi. Aleluia! Daniel, vrei să-ți predai viața în mâna Domnului? Da. Câți ani ai, Daniel? 17 ani. Vreau să vă spun că dacă va fi pocăință aici, utilința, Dumnezeu va scoate oamenii. Aleluia! Dumnezeu va face un loc neîncăpător aici. Aleluia! Dar cere Dumnezeu ca Dumnezeu să vă uniți și Dumnezeu să lucreze. Fii binecuvântat de Domnul Daniel. Și Domnul Iisus Hristos să-ți umple inima aici, în care golul acela să-l umple prezența Domnului. Fii binecuvântat de Domnul. Tu pentru ce ai venit în față? Spune-mi, te rog, prima dată, cum te cheamă? Ștefan. Ștefan a fost omul lui Dumnezeu care a spus adevărul din inimă, pe mulți a tăiat pe inimă, spune, că n-au putut să suporte cuvântul pe care l-a spus omul lui Dumnezeu. Ștefan, atunci când a fost împroșcat cu pietre, o zis: voi și părinții voștri l-au răstignit pe Domnul Slavei. Și pe când era lovit, el spune că și-a ridicat ochii în sus și s-a rugat pentru ei. Dar a văzut cerul deschis și pe Fiul. Aleluia! Mărit să fie numele Domnului. Ștefan, vrei să te predai în această seară în mâna Domnului? Da.
toată inima. Da. Inima ta să fie totală Domnului. Da. Domnul să te binecuvânteze. Domnul Iisus să te binecuvânteze. Amin. Rămâi aici, frate Daniel. Îl numesc Daniel. Pentru că știu că într-o zi va încheia legământul cu Domnul. Și tare m-aș bucura să fiu chemat aici și să văd tineretul acesta că îmbracă o haină albă. Aleluia! Și numele lor este scris în cartea vieții. Aleluia! Mărit să fie numele Domnului. Dacă mai este cineva, vinul la Iisus. Ne vom ruga, frații, să-ți cânte o cântare și în timpul cântării, dacă mai simte cineva că este apăsat, lovit, vinovat. Da. Tu care ți-ai greșit copilul, tu care ți-ai lovit copilul, nu uita că inima ta este cântărită. Inima ta este lovită. Iisus Hristos vine cu alinare, cu balsam de vindecare. Să nu uiți în această seară, Ilie nu înseamnă altceva decât este Dumnezeu. Să ne rugăm, să cântăm Domnului. Amin. În numele Tău cel Sfânt, Doamne Dumnezeule, ne spunem să acești tineri care au venit. Slavă-ți Iisus! Haideți Iisus! Orice mare, dar mi-ar uita, fără să fi merit. Darul nostru se cumpără, e viața veșnică. Orice dare dar mi-ai dat, fără să fi merită. Darul nu se cumpără, e viața veșnică. Tu ești darul fără preț, Iisus, eroul din Nazaret. Iisus, eu nimic nu am plătit pentru a fi mântuit, pentru a fi mântuit. Tu ești darul, Tu ești darul fără preț, Iisus, eroul din Nazaret.